Eliberarea de frica de eșec și lipsa motivației aduc în viața ta energie și scop. Frica de eșec și lipsa motivației sunt emoții care alimentează amânarea și te împiedică să-ți atingi obiectivele. Frica de eșec apare când îți imaginezi cel mai rău scenariu posibil, dacă nu reușesc, dacă mă fac de râs. Această teamă te paralizează și te face să eviți să începi. Lipsa motivației vine atunci când ceea ce ai de făcut pare prea greu sau lipsit de sens, iar scopul final pare prea departe. Frica îți șoptește să stai pe loc pentru a evita disconfortul, iar lipsa motivației îți ia orice dorință de a acționa. La finalul zilei simți că timpul a trecut degeaba, iar acest sentiment doar îți adâncește frustrările. Când alegi să te eliberezi de frica de eșec și de lipsa motivației, descoperi energie și claritate. Înțelegi că a greși face parte din procesul de creștere și că orice acțiune, oricât de mică, te aduce mai aproape de ceea ce îți dorești. Energia apare în momentul în care începi, iar claritatea vine din pașii mici pe care îi faci spre scopul tău. Începe acum și dă-ți șansa să reușești. Vino la atelierul de miercuri, 12 februarie, ora 18, scapă de amânare ca să reușești ce ți-ai propus. Intră pe linkul de înscriere din comentarii.